Hi, this is Rick DeVost. I'm the tournament director of the 2017 Odlum Brown Van Open. We're here in beautiful Hollyburn Country Club in West Vancouver. Day two of the tournament. Second day of qualifying for the men, first day of qualifying for the women. We have two separate events. One's a $100,000 men's event and the other one a $100,000 women's event, part of the World Tour. We're really excited with the quality of players that we have here. We've got some top 100 players. We've had some players that have beaten world number ones. On the men's side, we have Jordan Thompson from Australia, who's the number two seed. He beat Andy Murray, who's world number one, just a couple of weeks before Wimbledon. And then on the women's side, we have our top seed, Madison Brengel. She beat Serena Williams earlier this year. So the level of play here at Hollyburn is going to be really high. So we're happy to have everyone here. And I know we also have a Romanian player, Marius Copil. He's coming out. I know he has a phenomenal serve. Everyone's come to see that. The unique thing we do here at the Odlum Brown Van Open is we provide players with housing, which is where players get to stay with members of the club or volunteers that offer up their homes and allow these players to stay with them instead of staying in a hotel or paying for a hotel. So I know Marius has come here many times and loves the housing he's at, so that's one of the factors that probably brought him back, and so I've heard many good stories about that. On the ladies' side, I know we have Patricia and Michaela in the main draw. Bianca Andreescu, who has a Romanian background. Bună ziua! Numele meu este Ana Maria Ileana și am 19 ani. Astăzi am jucat al doilea turneu profesional de tenis din cariera mea și a fost o experiență foarte frumoasă. Haideți să vă spun despre pasiunea mea de tenis. Eu am început la vârsta de 90 ani. Cum am început? Când eram la școală, doi antrenori au venit la noi în clasă și ne-au dat niște oferte de lecții de tenis. Părinții mei m-au dus. Am început să merg la competiții după aproximativ un an jumătate, doi, și am văzut că merge bine, că încep să câștig și am zis da, hai să continuăm, îmi place. La vârsta de 14 ani am venit în Canada. Aici am devenit și campioană provincială și de două ori câștigătoare de selecții. De asemenea, am reprezentat Canada în Jocurile Olimpice de aici și a fost o mare plăcere pentru mine. Eu am de asemenea și două certificate de coaching, de antrenoare, pe care le-am luat aici. De asemenea, și antrenez copii și oameni de toate vârstele. Dorința mea mare este să merg pro, bineînțeles, însă este o mare dedicație pe care trebuie să o faci și nu este ușor, însă iubesc ceea ce fac și nu am să renunț până nu reușesc. Vreau să mulțumesc pentru acest interviu, a fost o mare plăcere să dau interviul acesta la televiziunea românească și aș vrea să vorbim mai multe în curând. Liviu Ileana este numele meu. Luiza Ileana este numele meu. Sunt tatăl Anei Marie Ileana, care este româncă, da? Jucătoare de tenis. Este la început de drum, professional. A început să joace prin turneul de la Victoria, unde a fost singura canadiancă care s-a calificat în tablou principal, în main draw. Ne antrenăm. Ne pregătim. Ne pregătim, da, cum am spus, suntem la început de drum. Eu ajut cât pot, am fost în România sportiv, am fost jucător de fotbal, am jucat în prima divizie și în divizia B în România. Este mai greu un pic cu partea financiară, pentru că tenisul fiind sport individual, noi trebuie să suportăm tot ce înseamnă transport pentru un turneu, cazare. Ea face și ea tot ce poate, este acum antrenor, tocmai și-a luat, certificate. Da, și-a luat licența pro pentru antrenorat.
câștigă și ia bănuți de acolo și tot ce economisim, tot ce producem, cum ar fi să spunem pe românește, da? Se duce în direcția aia, se duce pentru ea, pentru moment, va urma și cea mică, dar deocamdată ea este la început de drum în pro și sperăm să facem din ce în ce mai bine. Eu, ca și fost sportiv, aș sfătui pe toți părinții să își îndrume copiii, da, către un sport, nu contează care. Poate este greu un pic financiar, dar trebuie să... Sigur apar și rezultate, da, în timp. Dacă ne focusăm în direcția asta, nu avem cum să nu avem și satisfacții și este vorba de copiii noștri, decât să stai în fața calculatorului, nu? Mai bine să aibă o activitate care îi ajută până la urmă și mental și fizic și până la urmă satisfacțiile cu siguranță vor veni. Mergem cu pași mărunți. Tenisul este ca și șahul. Trebuie să stăm bine peste astea. Un sport al minții. Da, trebuie să stăm bine mental. Psihic. Da? Mental, da. Mă numesc Mihaela Buzărnescu și sunt jucătoare profesionistă de tenis. În momentul acesta sunt în Vancouver la un turneu cu premii totale în valoare de $100.000 și sper că mă susțineți fiecare de acasă și mă bucur foarte mult că sunt aici și sunt mulți români în această țară care iubesc sportul acesta. Am 29 de ani, momentan ocup locul 132 mondial la simplu și 142 la dublu. Săptămâna viitoare voi juca calificări la US Open. Meciul meu de astăzi, primul tur, l-am câștigat aici cu o jucătoare din Japonia, pe nume Eri Hozumi, pe care o mai bătusem o dată în urmă cu aproximativ 2 luni într-o finală la un turneu cu premii totale de 60.000 în Turcia. Foarte ușor atunci, iar astăzi a fost un meci destul de emoționant. Am câștigat 7-6-6-3 după ce am fost condusă cu 5-3 în primul set și am revenit, iar în setul 2 am condus cu 5-1 și am avut foarte multe mici de meci și la 5-1 și la 5-2, chiar și la 5-3 am condus cu 4-0 și am egalat, ulterior s-a egalat. Dar mă bucur mult că am câștigat. Cel din spate este tatăl meu și antrenorul meu. Datorită lui practic acest sport și mulțumesc că tare mult că m-a introdus și a fost tot timpul alături de mine și datorită lui sunt aici acum. Și el mă susține mereu, câteodată merge cu mine la turnee, câteodată merg singură. Acestea sunt posibilitățile momentan, dar la Grand Slam-uri îl iau mereu cu mine și e foarte important să ai susținători. Mă bucur că sunteți canadiene acum, într-o oarecare măsură, chiar dacă îmi pare rău că ați plecat din România, dar sunt sigură că ați mers unde este mai bine și vă doresc numai bine și sper că aveți o viață foarte frumoasă și mult mai ușoară aici decât în România, dar vă recomand să reveniți în vacanțe în țara noastră pentru că s-a schimbat foarte mult și este mult mai frumos acum și mult mai bine pusă la punct. Merită să o vizitați și să vedeți toate schimbările și vă îndrum să practicați acest sport pentru că este un sport foarte frumos și aveți foarte multe terenuri publice și atunci, de ce nu? Tenisul este un sport foarte apreciat de către întreaga lume. Bună ziua, Canada! Bună ziua, români din Canada! Mă numesc Mihai Buzărnescu, sunt tatăl și antrenorul jucătoarei de tenis, Mihaela Buzărnescu, care participă la acest turneu de $100.000 din Vancouver. Ne bucurăm că am ajuns aici. Astăzi a câștigat meciul cu o jucătoare din Japonia, pe care, așa m-a spus, și a învins-o acum 3 săptămâni la o finală în Turcia. Ne bucurăm că a câștigat, sperăm să aibă aceleași rezultate și în continuare. După care vom merge la US Open unde va juca calificări. Vârsta ei este de 29 de ani, dar din această vârstă, unde a avut 3 sau 4 accidentări, cam 5 ani de zile nu a jucat tenis, practic, și atunci locul ei în clasament este care este acum, dar
dacă nu era acel accident, poate era mai sus, poate era și ea în grupul celor care sunt în prima sută, gen Halep, Niculescu, Begu și celelalte. Problemele ei medicale au început din 2006, când, împreună cu Raluca Olaru, a câștigat la dublu finala de juniori, după care am rămas în America și a apărut prima problemă la umărul stâng. A stat un an și jumătate, am reușit să ne recuperăm și să continui activitatea, după care a intervenit a doua pauză din cauza problemelor la spate. Între timp a urmat cursurile Universității Naționale de Educație Fizică și Sport, pe care a absolvit-o în 2011, în 2013 și masteratul, și ca să completez cu studiile, în anul trecut, în 2016, în decembrie, a susținut și teza de doctorat, deci este actualmente și doctor în educație fizică și sport, specializare tenis, cea pe care o practică și acum. Revin la activitatea sportivă. După acea perioadă de pauză datorită problemelor la spate, a urmat o perioadă bună a ei, a ajuns în 2011-2012 pe locul 141 VTA, după care au apărut probleme la genunchiul stâng, genunchi la care s-a operat de două ori. Medicii de la diverse turnee și inclusiv la cele de mare șlem au diagnosticat-o cu menisc la genunchi și o clinică din Elveția cu probleme pe nervul peroneului a făcut operații și de menisc și pe nervul peroneului, dar niciuna din ele nu au fost pentru ceea ce avea la acel genunchi. Pauza pe care a urmat-o și în urma tratamentelor și recuperărilor indicate de medicii ortopezi și din țară și de la aceste turnee la care a participat, au ajuns ca ea să aibă rezultatele pe care le-a avut în anul 2017, unde în aprilie era poziționată pe locul 473 și în această perioadă, din aprilie până în iulie, a avut o perioadă foarte bună, a câștigat 4 turnee ITF, 3 de 60 și 1 de 25.000 și a ajuns pe locul 132 actualmente VTA. Sperăm cu punctele pe care le-a obținut aici și dacă vă obține și în continuare și cu cele de la US Open și care vor urma, turnee care vor urma, sperăm să intre în prima sută ca, începând din anul 2018, să participe direct pe tabloul de concurs la aceste turnee. Munca de antrenor este și plăcută, este și grea, pentru că nu este ușor să-ți educi copilul, să-l inițiezi în jocul de tenis, să-l perfecționezi și să ajungi la marea performanță. Pentru noi a fost ușor, pentru că și eu practic în tenisul, nu de nivel înalt, dar suficient cât să-i ofer informații teoretice și practice, a ajuns actualmente la locul pe care vi l-am spus mai devreme. Totul a început cam de la vârsta de 6 ani, pe care ea a avut-o atunci când a început. Am văzut la ea calități fizice și intelectuale și mai puțin psihice la vremea respectivă, care m-au făcut să continui activitatea cu ea de antrenament, participare la concursuri în țară. Până la 12 ani a fost în primele 10 din țară, la 14 ani a fost pe locul 3 la campionatul național, iar din 2004 a explodat când a ieșit campioană națională la 16 ani, campioană europeană la 16 ani. La acel campionat european a învins-o pe Carla Suarez Navarro, după care a urmat meciurile în circuitul ITF la juniori, unde a ajuns pe locul 4 ITF, deci în lume, iar la ETA, campionatul de copii, a fost 2 ani la rând locul 1 în Europa. Printre rezultatele ei bune se numără semifinala la US Open în 2005, unde a pierdut de la Victoria Azarenka în 3 seturi, finală în 2005 la Orange Bowl, pierzând de la Caroline Wozniacki, și alte turnee câștigate la juniori și apoi la senioare, la ITF-uri. Am înțeles din statistica făcută de persoanele îndreptățite că a fi câștigat în jur de 19 turnee ITF și asta ne bucură, ne dă încredere și sperăm ca pe viitor
să aibă aceleași rezultate bune care să o propulseze spre prima sută mondială.